Aruncare de la margine a oaspeților. Capitanul acestora, Kovalevic, portarul Sulima se complică. Minge respinsă în out de Boltrușevic. Cred că Gabi Boștină s-a grăbit de data aceasta să reia spre poartă. Minge câștigată din nou de cei de la Neman Grodno. Aceeași apărare avansată a Stelei, dar extrem de periculoasă. Iată, minge pierdută ușor. Falemi intră prin alunecare. Fază periculoasă a celor din Belarus. Pătrunde în careu. Șut pe lângă poartă. Cea mai mare ocazie a meciului. Kovalionov ratează din fața porții lui Hamutovski. Iar Neșu este certat de cei doi fundași centrali, Rădoi și Răchită. El a greșit acolo intervenția, din cauza lui această fază periculoasă la poarta Stelei, deși cred că vina este a întregii echipe, pentru că au intrat foarte încrezători pe teren. Probabil și pronosticul lui Gigi Becali, acel 5-0 super optimist, i-a încălzit. Steliștii se repliază greu. Minge câștigată de fotbaliștii din Belarus și pierdută la fel de ușor. Boștină în care își pregătește șutul spre colțul scurt, pe lângă poartă. Boștină a profitat foarte bine acolo de ezitarea jucătorilor bieloruși. A pătruns în careu, dar cred că era mai bine să încerce colțul lung. Iată reluarea fazei. A reușit să treacă de un adversar. Da, ar fi fost mai bine, dar nu e ușor de reușit din acea poziție. Falemi câștigă duelul aerian. Ca și acum, Coplița rămâne la balon. Florentin Dumitru complet liber în dreapta. Mingea n-a mai ajuns. Șutul lui Falemi dintr-o bucată. Dintr-o a șutat Falemi. Șut direct pe poartă cu pământul. Deloc rău. Deloc rău. Boltrușevic ne anunțase încă din meciul tur că este un bun șutor. Se caută aceeași pasă decisivă și spre același jucător iese Hamutovski, protejează acolo, poarta este goală, mingea nu părăsise suprafața de joc. Ce poate însemna un moment de neatenție, cred că i-a fost frică să nu-l agațe. No, mai degrabă cred că a apreciat că mingea va ieși afară, oricum Kovalionov a ajuns într-un unghi mort, dar a ajuns. Jocul continuă, în Anglia nu se foieră niciodată astfel de faze. Excelent, se descurcă Pitu, pasa spre Florentin Dumitru, Oprița, 3 contra 3, Oprița spre Florentin Dumitru, poziție de gol, a încercat o boltă, cea mai mare ocazie a meciului, Florentin Dumitru, minge respinsă în corner de Alexandru Sulima. Și aș vrea să știu ce este în gândul lui Victor Pițurcă la această minge trimisă cu boltă de Florentin Dumitru. Da. A încercat o execuție spectaculoasă, poate una mai simplă, era mai eficientă. Portarul nu s-a lăsat păcălit. Faza a curs atât de bine. Este cea mai mare ocazie de gol a Stelei de până acum. Portarul oaspeților trece pe sub minge, revine în poartă și respinge șutul lui Răchită. Preluarea ratării lui Florentin Dumitru, cea mai mare ocazie a meciului. Iată aici lejeritatea defensivei oaspeților. Oprița își caută poziția de șut, întoarce doi adversari, intră în careu, șut blocat, Claudiu Răducanu, nu este gol nici de această dată. Nu este gol pentru că nici dacă ar fi intrat în plasă n-ar fi fost gol, pentru că arbitrul de margine a ridicat fanionul, poziția lui Claudiu Răducanu era afară din joc. În imagine, eroul principal al acestei faze, Oprița, are el ce are cu momentul în care trebuie să bage mingea în poartă. Excelent a întors doi adversari, blocat in extremis, portarul advers bătut, dar Claudiu Răducanu era în poziție de offside. Și da, într-adevăr, așa este, a treia, a patra oară când portarul Sulima este avertizat să degajeze mai repede. La limită. La limită, într-adevăr. Poziție bună de centrare pentru noi și o face pe jos, șut dintr-o bucată, scapă mingea în prima fază portarul Sulima la balonul trimis dintr-o bucată de Pitu. A fost mai mult o reluare a lui Pitu decât un șut.
un jucător al oaspeților căzut pe gazon. Toată faza a plecat de la o pasă foarte bună a lui Răchită spre Boștină. Aceasta este continuarea cu centrarea lui Neșu și iată-l pe Pitu de acolo cu dreptul, este foarte greu. Pe poartă trimite Florentin Dumitru. Un strateg al defensivei. Probabil că Victor Pițurcă n-a vrut ca adversarii din campionatul nostru să vadă jocul. Iată-l pe Boștină! Un șut de la 16 metri parat de Sulima. O simplă schimbare de direcție a pus pe picior greșit un adversar. Au portar în schimb. Au doi pe teren. Corect. Neșu reușește centrarea, minge respinsă. Rădoi șutează pe jos. Intervine portarul Sulima. Șutul sănătos al lui Rădoi, care probabil s-a supărat. Dar l-am văzut pe Rădoi în ultimele minute, ceva mai avansat, încercând să preia el coordonarea. Foarte bun șutul lui Rădoi. Apel și intervenția portarului din Belarus. Meciul e gata. Meciul e gata, am scăpat și de data asta. Iată, Steaua încheie un meci în urma căruia se califică în primul tur preliminar al Cupa UEFA în fluierăturile propriilor suporteri. Dați-mi voie să spun, mai mult decât meritate.